Hei, bun, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. Sunteți pe canalul ăsta, dați like să vă abonați. Vă arăt ce cadou am primit de la Moș Crăciun, pentru că acum mai mi-a venit un colet. Nu pot să spun de unde e și de asta. Așa că nu știu cum să pun camera. Cam așa. Or să vină dacă pun așa. De așa, nu? Sau mai așa. Sau poate așa. După cum vedeți, exact, haideți să vă arăt. Deci mi-a venit în, ia să vedeți, nu în ăsta, în baltă, ci în ăsta. Da, aici mai am și haideți să, pentru că tocmai le-am răsturnat. Deci, doar de la din nou. Am picat o căciulă de asta foarte frumoasă. Deci dacă las părul de smuls, e foarte, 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 foarte frumoasă. Adică nu cu mi-a adus, să zicem, 200 de pixuri. Deci asta mi l-a adus Moș Crăciun. O să vă spun că am primit. Deci mi-a adus Moș Crăciun, să zicem așa, mi-a adus Moș Crăciun. Unde sta? Deci cu astea și cu ăsta, și cu căciula asta. Deci asta, radiere. Așa. Mai am o de asta care am desfăcut-o. Mai am așa, foarfeci cu model. În fine. Hai să le dăm așa la față. Avem loc aici. Aici am un slime cu covașul, dar în fine, eu nu folosesc și de asta. Mai mi-a adus Moș Crăciun cariocile acestea. Deci, Big Kids. Mai mi-a adus riglă și toate astea. Mi-a adus un săpun pentru că n-am. Așa. Mi-a adus un caiet de română. După cum vedeți, vrea mai multe de română, dar mi-a adus mai multe de matematică. Asta e tot română. Și tot setul ăsta e de matematică. Tot setul acesta. 80 de file are unul. De matematică, uitați ce scrie acolo. Matematică aici. Oh my god. Da, credeți-mă, când am trântit, am fost foarte supărat. Deci îmi place normal, dar trebuie mai mult de română. Doar unul sau două de matematică, pentru că... Și credeți ce e și astea? Matematică. În fine, nu știu ce să zic. Că e de matematică, nu? Deci normal. Dar arată și aici. E de matematică. De matematică. Deci, uitați. Nu știu ce să fac eu cu atâtea de matematică. Cred că o să-l dau și clasa mea. În fine, nu știu. Dar vedem. Pentru că la clasa 6 e mai mult. Deci mai trebuie să-mi iau caiet de stabil. Așa. Română. Deci normal. Cam atât. Deci v-am arătat toate astea așa. În fine, toate astea așa. Și v-am arătat și am arătat și caietele. Și asta. Deci mi-a dat șampun de ala. L-am pus bine. Normal. Uitați câte am primit de la Moș Crăciun. Haideți să le așezăm și o să vă arăt și ce mi-a adus, ce am primit, adică colet de Moș Crăciun, adică ce mi-a făcut cadou. Nu pot să zic, dar în fine. Hai să aranjăm. Uite, așa o să le aranjăm noi, așa le aranjez eu. Să le bag aici. Cam săltar. Săltarul meu. Deci ăsta. Deci ca foarte frumos. Aici ăsta. Așa. Cariocile. Tot aici. Să pun ăla și deoparte. Asta. Adică. Asta e când am băgat. Asta. Poate.
strâng foarte, foarte mult. Deci am doar 10 pixeli. Deci dacă se strică măsarea asta, în fine. Și o să băgăm și rapiera. O să mai punem așa. O să băgăm și ascuțitoarea. Așa, pentru că se pierde și o să băgăm și săptămâni, în fine. Și căciula mea o să punem aici. În fine, haideți să vă arăt cum am aranjat, normal. Astea am stat să o desprind, în fine. Uitați cum le-am aranjat. Nu știu dacă se vede, stați. Uite acum. În fine, da, se vede tot cum le-am aranjat. În fine, închidem sertarul. Și o să vă arăt, stai că tocmai, să vă arăt ce am primit eu colet. Deci azi am primit colet, normal, azi. Așa să se vadă. Haideți să vedem. Adică să vedeți, normal. V-am promis că o să arăt ce a primit și Andra de la Moș Crăciun. Dar mai întâi, haideți să vedem. Primit aici. Haideți să vedeți. Haideți să vedem. Deci eu deja am deschis. Deci eu am deschis aici. Haideți să vedeți câte de o parte. Să vedeți voi ce am primit eu. Haideți să vă arăt mai întâi. Cam de bomboane. Capitele. Mai primit, nu știu ce ăsta. Haideți să-l desfacem. Andra are o poală de portocal, pentru că la portocal de ce bucătaș și de asta. Uitați, nu vreau, mănâncă tu. Deci, în fine, ea mai mult se joacă cu ele, normal. Ăsta nu știu ce este, în fine. Or să vă este și ăsta, în fine, nu știu mai exact. Am o ciocolată de asta albă. Mai am și o ciocolată gigantică. Da. Uite. Andra, oprește telefonul ăla. Uite, Milka, de aia gigantică mare. În fine, mai am și niște carioci. Da. Deci nu e acelea, pentru că acelea, să vi arăt, să știți. Așa, uitați cariocele. Deci uitați astea care le-am de la Moș Crăciun și astea care le-am primit. Deci asta este, să știți. Așa și, deci eu mâncam acum pufuleți. Vă arăt și cretă, dar e fantastică. Deci eu nu știam să folosește și are unde stăm. Așa, să știți. Așa are sport. Și am aici crete de toate culorile și toate astea bagane. Și 3, să știți că se bagă aici și se colorează în 3. Așa, deci s-a desfăcut normal. Oh my god, trebuie să vă în fine, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să știți. Taci, mă, așa, Taci Bogdan. În fine, haideți să le punem înapoi, pentru că nu s-a desfăcut, dar nu e nimic. Deci asta le-am și eu la școală. În fine, asta am să știți. Așa. Asta e marcat pe mănâncă pufuleți cu surpriză. În fine, hai să le punem pe tot înapoi. Asta o să le punem în sertarul meu. Așa. Asta 2, pentru că e de școală. Uite. Și abonați-vă, în fine. Haideți să vedem. În fine. Haideți să băgăm. Astea aici, pentru că am mâncat nu știu, în fine. Asta așa. Așa. Să știți că mi-a picat un slime la pufulețea aceea. Deci foarte frumos. O să-l dau lui Andra. Da. Ce pe ăla? Da, să știți. Așa. Dați ce frumos. Aba. Foarte frumos. Foarte fain. Deci în fine are față zâmbitoare aici. Deci normal. Gen... Stai puțin. Să ți-l arăt și pe al tău, pentru că și asta și-a luat. Și ea și-a luat pungă de pufuleți. Și uitați ce slime mi-a picat ei. Și parcă mai avea un slime.
l-ai amestecat? Oh my god, l-am amestecat. Deci avea un slime mic de gogoașă. Deci se închidea așa. Și gen asta, glazura, se punea așa pe gogoașă. Și asta tot or să le dăm lui Andra. Dar unde e capacul? Uite la ei. Deci tu like? Like aia. Da, de aia nu intră. Normal, acum gen îl punem și în ăsta. Da, așa să știți. Bine, de să închidem asta. Uite, așa. Așa, după cum vedeți. Trebuie să băgăm și în ăsta, pentru că asta am închis-o în Andra. Și acum trebuie să băgăm și în ăsta, pentru că nu se închidă. Să știți. Uite, așa. Deci normal, stai Andra. Lasă așa. În fine, că nu cam ce. Andra! Așa. Să închidem. Și normal acum avem o găcică cu glazură. Ăsta e al Andra, să puțin să-l închidem să vadă. Și lumea și pe ăsta. Ce? Oh my god, ăsta scădea? Zi. Și toate trei ori să le dăm lui Andra. Deci ăsta așa. Ăsta care trebuie, ăsta pe el. Haide, așa. Și ăsta care se desface mereu. Normal. Așa. Normal nu se mai închide, cred că nu e. În fine. O să le dăm. Și mai am un slime care o să le dăm lui Andra. Deci ăsta. Deci nu știu, e nisip kinetic sau ceva. Deci mai am 3, dar nu le-am la mine. Să știți. Așa, deci uitați cât de frumos, deci nu pot să-l scot pe tot. Dar o să scot atâta din el pentru că uitați, e foarte frumoasă culoare. O să le dăm pe toate 4 lui Andra. Parcă mai avea slime-uri, nu? În fine. Haideți să-l închidem pe ăsta. Am avut foarte multe slime-uri. Deci am avut cu gogoașă, cu tot. Se poate. Deci, nu știu, în fine. Deci în gogoșca asta nu am avut slime, dar nu știu ce s-a întâmplat cu el. În asta am avut slime. Dar bine, suportul să-i dăm tot lui Andra. După cum vedeți, nu se închide așa. Și cred că e asta de la el. Haideți să vedem. Încercăm așa, Andra, nu? Da. Haideți să vedem. Deci văd că acum asta se închide. Și uite așa, da, s-a închis amândouă. Haideți să-i dăm lui Andra. Nu știu dacă ați observat, dar fața asta e altfel și fața asta e altfel. În fine. Și ăsta o să-i dăm și suportul ăsta pentru că pot să mai bagi slime și slime-ul acesta gogocică mică. Deci am mai avut și gogocică mică și toate astea. Deci Andra ia-le pe toate. Uite. Slime-ul ăsta. Asta. Nu știu ce are naibii. În fine. Haideți să îl punem așa în spate și haide, na, ia-l. Da, unde ține Andra? Se-i bag în poală. După cum vedeți, cred că nu vedeți, de cutia asta, dar Andra aici, are 2 buțite. În fine, și mai mi-a picat, am multe felicitări, în fine, dar nu știu unde e. În fine, l-am pierdut, nu știu ce am făcut cu ea. Uitați, de asta, pe Moș Crăciun mi se pare, pentru că mai am una. Ascultăm muzica asta pentru că e foarte frumoasă. Uitați. Moș Crăciun e aici. Uite, el, cine îți aduce? Stai, cine ți aduce jucării? Moșu, zi Moșu aici. Deci, în fine, asta o să-l dăm tot lui Andra, nu știu ce să bag în ele. În fine, de ce cânt? În fine, cântă sora mea. Gata, măi. În fine, ea a câștigat o grămadă de premii. Care voce? În fine, uite Andra și astea. Mănâncă cu fuleții mei. În fine, gata! Nu pot să cred. Păi da, dacă tot cânti, arată-te, mă! Măi,
gata. Și dacă-i piesa mea, tu o să mă săruți. Gata, măi. În fine, nu știu dacă mai mă auziți. Cum găsesc pe dragoste, Gata. dansează inima, la, la. Vă știi că-i piesa mea și că o să vrei să mui. Și mâine fericit. Gata. Vreau să În fine, o să vă arăt și ea de Luandra de Moș Crăciun. Adică asta era cum mi-a trimis și mie, măi. Cum mi s-a trimis și mie. Cum mi s-a trimis și mie, gata. Ia să vezi că da pe că este. Asta place și mie. lumea e ea ne Și am uitat să vă arăt camerul meu. Oh my god. Mă, uite că atunci camera de cauza ta. e fericită, Ăsta. suferă. Și pe piesa asta povestea lor. Hei, uită-te în ochii ei. Are tot ce nu știi că vrei. În fine. Haideți să... Hai, uită-te în ochii. Gata, Andra. Uite. Deci cu 240 de piese. Oh my god, s-a băgat. Nu! S-a băgat beberonul lui Andra. În fine. A început cu manelele. În fine, e cam așa. În fine, i-a dus Andra. Nu știu, mă, nu știu. Adică le-a primit. Nu i-a dus Moș Crăciun, că var... Cum am fermecat. Var și i-a dus Moș Crăciun, dar... de În fine, astea le-a primit. Stăteam la o masă. De cadou. Și o fată frumoasă. A mai primit și... De mine și începe și dansează. De colorat. Se uită la mine. Parcă avea și Andra. Stai! Parcă avea și Andra. Astea, mă, culori. Unde e? De două stele, de două Mai stele. primit o carte, adică două. Te topește de plăcere. Gata. Are zbârul să rupe gât. Uitați. Deci astea e niște piese foarte frumoase. Așa. Deci e de asta așa, nu știu cum să vă spun. Nu știu cum se joacă, dar nu mă joc cum se joacă ei. Deci astea nu. Așa. Ăsta. Deci nu e la fel ca ăsta. Deoarece nu e la fel. Dar în fine. Acum a început cu dragostea, în fine. Dar asta pe... Uitați, e numai de ăștia așa și table. Dar în fine, să știți. Dacă toată e dragoste. Da, dragoste. Fără tine nu pot să mă locul meu. Nu pot fără tine. Fine. Întoarce-te la mine. Nu pot fără tine. Și mai avem... Întoarce-te la mine. Deci asta care vi le arăt acum în afară de mănânci și de cărți, e al Bogdan. Deci niște pești foarte frumoși care cântă și tu taci. Inima din fier. Înapoi. Și eu am început, în fine. Ei, mama, noi Gata, Bogdan. Îmi doare mâna, nu știu ce am. nu pot fără tine. În fine, avem aici undițe și peștii ăștia se învârtesc. Dacă aș fi să te compar, te-aș pune pe primul loc fără să Aoleu. exagerez. Cum te miști și cum arăți, nu te-aș da de cum Se învârtesc. Se vede și acum trebuie să prindem cu undița pești când deschide gura. Haideți! Dar nu pot cu camera mână, în fine, hai. Uite, nu cred că pot. Hai că am prins-o, nu, oh my god. L-am prins pe ăsta, nu știu dacă se vede. Și le punem deoparte, în fine, le punem deoparte. În fine, le-ați văzut, acum le băgăm înapoi. Uite, ascult lacrimi ție, mă strângem cum dorul meu de tine. Deci mai avea, dar nu știu unde le-a dus. Dar în fine. Când împreună să ne ierți, înceți puțin în cer azi. Gata, mă, cu arsul, tu ce ai, mă, foc? Oh my god. Dacă nu ai văzut doar defecte în mine, nu În poți fi fine, pe astea cineva trei al dacă o fac pentru tine. Haideți să le prindem culori. Era astea. Oh my god.
i-a adus Moș Crăciun asta. perfectul În fine, haideți să vă arăt și de Aluandra. Deci, cartea asta foarte frumoasă. Deci, normal nu știu să-și dea, dar să uite cea pe astea. Cineva Deci v-am arătat astea două de desenat. imperfect, adică minus cu minus fac. Mănușile le-am arătat. Și normal, să știți că, uitați, i-a adus Moș Crăciun lui Andra. Deci, normal, aici era, să știți. Uite așa, asta, uitați, foarte frumoasă, nu știu. Deci eu am una, deci eu am primit-o de la Moș Crăciun, dar în fine. Uitați, ce frumos era, deci era aici cumva. Uite așa. Vreau să-mi iau Unicorn. Panamera. Deci asta să-i dau la Ana Beregoi. Zboară noaptea ca Da, pantera. o să iau și dar în fine, nu știu dacă se Să mă pierd ușor în noapte. O fac în pușcă mitralieră. Mai are și aragaz, deci are mai multe de astea. Sare în Normal are și pătuți. Deci Să mă pierd ușor în noapte. Nu știu de toate piesele. Stați să vin, să știți, să le aduc. Am adus cutia de Moș Crăciun pentru că aici are Andra toate lucrurile. Deci ăsta e pătuț. Nu-i gata, uitați. Mă, dar tu te ține capul meu, nu? În fine. Papușa mea. Deci normal e mai frumoasă, cred că cea a lui Andra. În fine, scrieți în comentarii care e mai frumoasă decât ce care zice. Asta e a mea. Deci asta e a mea. Are foarte frumos, nu știu, mi-mi place rochia. Bogdan. Așa. Și asta e a Andra, deci faceți comparație. Deci nu știu, în fine. Vedeți voi comentarii. Normal, văd eu un comentarii, să știți. John Cena, John Cena. Eu stau la discuții, nu mă ținem din prima. I-am mai adus lui Andra, nu știu, o de asta. Deci, nu știu cum să vă spun, dar i-a adus lui Andra 3 unicorni. Deci, ăsta, stai puțin, Andra. Oh my God. M-am pus de jucărie aici, pentru că aici e camera mea și Andra. În fine, 2. Și unicornul ăsta care stă așa. Dar pe tot să punem, nu știu cum să spun. Stă așa. Oh my God, a fugit ăsta. Uite, așa, stați să se virare și pe aici. Deci toți 3, da? Și ea mai și ăsta. Nu știu, oh my God, da. Ăsta. Și după cum vedeți, mai am 3 de astea. De-aia, felicitări. Așa. Ăsta vi l-am arătat, să știți. Așa. Vedeți. Ce mai are Andra aici? Normal, i-a mai adus de gătit. Pentru că mi-a adus o făculiță, avea și o libră, dar în fine, nu știu ce face cu el, Andra. Așa. I-a mai adus și... în fine, cu ho-ho-ho al ei. Moșule, ascultă bine, am un mesaj pentru tine. În fine, Pune banii la cioran, uitați. că vreau punctele să-mi fac. Nu știu, e foarte frumoasă. Pe genul și pe milioane. Tot păpușa lui Andra. Pe haine, să doarmă pe Deci asta e dezbrăcată. În fine, e tot păpușa lui Andra. Deci, uitați, am zis că are lingură, are și tigaie. Ce e tigaia? Are o baghetă care să se joace cu ea. Magie. Deci asta nu știu, trebuie să cânte, nu știu ce să se face. Mai stai și tu cu muzica. O să luminezi, în fine. Mai are o fată care e îmbrăcată. Deci uitați ce frumoasă e. Da, n-are păr mare și de asta. În fine, să mai mănânc și eu. În fine, uitați ce frumos e asta. Aluandra. Deci e tot Aluandra. Să știi. Așa, uitați rochița care trebuia să-i dau pe fata aceasta. Hai să mâncăm. Gata, mă, cu muzica ta. Cântăreață. În fine, haideți să o îmbrăcăm cu rochia aceasta pentru că e foarte frumoasă. Și e normal. Gen... Hai, mă, și tu, moșu.
În fine. Moșule la mine. Moșu, Cum era? Zabe o mașina ta, cum era? În fine, de asta e pe urmare. Cum eram noi. Și cum vă iubeați voi. Păi, ca mine. În fine, uite, asta. Vă Cam iubeați așa cu stă. păpușile. Ai mă, stai. Ce facem? Și mai avem una cu căpețula mare. În fine. Mai ce scrie? Uitați-o. Are și două codițe. Da, ne-ai furat cu picioare. Da. Uitați! Ce frumos e asta! De ce are și părul mare? Femeia ta îmi dă târcoale. A dus zahăr cu busare. Și câtva mea ai mergi la vânătoare. Are suzetă în Sos în cantități industriale. Sos, femeia ta îmi dă târcoale. Asta e dezbrăcată, dar nu mai contează că i-a pierdut hainele. Deci uitați pe aici, pe ei. Deci are și un mic. Moșu, mai are. Moșule. Bravo. Deci mai are și fete ca acestea. În fine, are multe păpuși. Deci normal nu se cred. Are și bibelușul ei. Zi like. În fine. Are și geanta, era a mea. Adică normal am cumpărat, dar eu n-am ce să fac cu geanta asta. O să-i dau ei să se mai joace, să nu știu ce. În fine. Etităm așa. Gata. Etităm așa. Oh my god! Așa mi-ai făcut. Și dacă zici că ne uităm prin găuri ca să și vedem fel de animal. Așa. Stai, Andra. Avem și un ușulier mic. Și aici mai avem unde asta. Uitați ce mai avem aici. Deci are și pierie, Andra. Perie. Asta cred că e ceva de la... Da, bebe, uite acolo. Bine, haideți să vedeți. Ce mai are Andra? Deci perie de asta e mai frumoasă asta. Normal că se zice să peptene păpușele. Decât asta. Deci, e bine că are două perii. Și normal... Și normal asta e Andra puțin. Dai, să văd și eu. Dai, să văd și eu. În fine, aici am. După cum vedeți, Lari, se deschide și... Vrei să vă arăt ceva? Uite, și v-am spus că are și o cadră. Deci hai să vă arăt, pentru că sora mea azi să filmez, nu știu ce. Deci de aia să aprinde lumina, pentru că e întuneric, așa. Deci nu știu eu cum o să filmez, pentru că am camera pe față. Haide. Uitați-vă și voi, nu știu ce e asta, dar... Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, eu. Oh my god! Atât? Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, Oh my god! E foarte frumos astea! Bine, le-a pus pe YouTube. Atât? Deci abonați-vă și la mine. Atât. În fine, mă doare mâna. ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Eu. Au! Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, eu. În fine. Asta n-a fost cam distractiv. Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Asta n-a fost Nu cam... mă așa, Aoleu! Oh my god! ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, Foarte distractiv cu cățelul și ăștia. ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, eu. În fine. Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, eu. În fine, nu știu dacă se vede. Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, În fine, mai am 25% și trebuie să arăt mai mult. ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, eu. În fine. Ce facem, Alexandru? Ce să uite așa, eu. Nu mă așa, În fine, nu mai pot să arăt. Gata, așa.
Haideți să... Oh my god, să rămânem unde am rămas. De cine a aprins instalația? Că nu știu de ce. Cred că eu am lăsat-o. Am făcut și bărduțul. În fine, haide. O să vă arăt la un moment dat. Oh my god. Așa, dar de ce dai slime-ul la pe jos? În fine. Nu știu ce. Mai chestii de lucruri de mici. Normal aici. Al meu. Vagabondule. Deci, taci! Mai are Andra, nu știu unde și le-a pitit, dar în fine o să vă arăt ce e aici. Trebuie să uitați câte păpuși. Și mai e și aici de astea mici, dar în fine. Haideți să vă arăt. Oh my god, ce e aici? Haideți! Uitați ce e aici cu jucăriile lui Andra. Uitați, da, vedeți? Uitați păpușile. Uitați ce e aici. Moșule. În fine. Vedeți. În fine. Deci o să le strâng. O să revenim. Să știți. După cum ați văzut, am revenit. Am strâns toate jucăriile lui Andra. Și mai am astea care o să le pun la locul ei. Oh my god. Deci o să le pun. Andra, acum. Gata, mai cu muzica. În fine. Cărțile lui Andra. Așa, acesta. Vreau să mai mă uit o dată la ele. În fine, chiar nu știu. Dar în fine. Vreau să le desfac degeaba. De când demne. În fine, lăsați-le aici. Deci. Nu știu dacă o să mai vreau altceva. În fine, chiar nu știu. După cum vedeți, vreau să mănânc și o mare de la Andra. Avem foarte, foarte multe bucuri. Bine. Eu vreau să mănânc ceva zimos. Cum să vedem. Să uit pe scaun. Nu e gata, stați puțin că normal aici trebuie să vedem. În fine. După cât am vorbit. În fine. În fine, după cum vedeți, am mâncat și o mandarină și asta o să le mâncăm. Și după cum vedeți, m-am schimbat și eu un pijamale. Stați puțin să vă arăt. Deci mi-am luat pijamale normal. Gata, țin. Fetele se arăt. Că facem nani. Noaptea golani. Nu fac nani. În pijamale. În fine, haideți să... Andra, nu mai e mandarină? Sau mă duc eu? Mai ai pe aici? Hai, adu. Adu și mie o mandarină. Portocală. Dacă vrei. Bine! Am spus de Andra! Că, în fine, nu mai spun. Dă-și mie. Dă-și mie o mandarină. Mai dă-mi una. Uite, ea e, vină cu a. Uite! No! Hai, dă-mi! În fine, hai să o mâncăm și pe asta. Nu mai dăm, nu că nu mai vreau. Acum și o glumă. În fine, stai cu minte, gata. Deci mănânc și eu.
Cine a mai văzut ceva la fel? Oh, ceva la fel, ia să se topească după el. Oh. Deci, nu știu dacă mă întrebați de ce nu am scos muzica. Că s-a întâmplat ceva, dar nu mai spun. Și nu știu când or să o scot. În fine. Bă, să arunca să revenim. Haideți. Am venit. Cam atât. Să mai ceva să arăt, să vedem. În fine. În fine. Mănânc și eu sufleți. Sufleți. Stai, să iau și niște sufleți. Lasă-mă, nebunule! Am atât. Cam atât, da. De mai vreau un mandarin, nu știu. Deci, apoi o să mă să beau apă. Așa. Mai și mă mandarină. Portocală. Ne-mi dă portocala. Dăm portocala. Hai, dă-mi! În fine, mi-am dat. Am dat o mandarină. Câte mandarine? Câte portocale mai e? Două. 2, 3, 4, 5, 6, aoleu. În fine. Mai curăț una, gata, și mi-ajunge asta. Pentru că am mâncat pufuleț și de asta mi-a rămas pufuleț aceea pe gură. De obicei, dacă faceți și voi așa, scrieți în comentarii, să rupeți puțin cu dinții, să, dacă mai, na, să face de, să mâncați aia din ea. În fine, Nu mai e. Iai. nu mai e o făcălie. Da. Foarte repede pentru că zice că e suc, normal. Mă duc să arunc și eu. Așa. Asta tu l-ai la camera acolo. Uite, faci live. Ia. Să abonați-vă, zi. Abonați-vă. Abonați-vă, așa. Abonați-vă și la Bogdan Vlog. Ei, în fine, nu mai ce să vă arăt. Normal. Normal. Nu. Deci nu? Da? Nimic. În fine, nici dacă vreți să... Haide, lui Bebel. În fine. Asta e chiloțel pentru acum. Ăsta e badele. Badele. Are și șosete. Taci. Are și... Deci are multe țoale, în fine. Are și... Așa. Are și Minimeus. Normal să zic că are de toate. Are și Davi. Mie îmi place foarte mult ăsta. Miroase și frumos. Ia uite câte. Da. Uite, mănuși. Deci, astea pur și simplu e de biscuiți. Dar în fine. Sandra are și niște șosete foarte frumoase. Are multe, adică nu știu, frumos. Are baby. Are așa mănușele. Un păculeț. E o grămadă. Și șosețele așa. Are și șosete. Nu. Șosete. În fine, are mai multe chestii, dar nu pot să le arăt acum pentru că... Oh my god, îmi se descarcă telefonul și mai am că mai am 17% și să ce repede să știți. În fine. Nu. Să spunem așa. Deci, cam atât a fost de obicei. Cât am ținut. Uite să vedeți like la Aoleu. Ghiceți cât am ținut ăsta.
40 de minute, să știți, 40 de minute am ținut asta pe data viitoare. Pa! Uitați-vă. Deci eu vă întrebați cu ce filmez.